Mă bucur că avem un eveniment de excepție la INEU. Mă bucur că domnul Dragoș, și mulțumesc pe această cale, îmbogățește cultura noastră ineoană, scoate în relief valorile și personalitățile locului. Îi mulțumesc în numele Primăriei orașului Ineu, în numele Consiliului nostru local, în numele cetățenilor, și îi dorim să nu se oprească aici. Dacă tot are mână, dacă are disponibilitate, sperăm că împreună cu ceilalți domni care ținem foarte mult la dânsii, care au îmbogățit cultura noastră, și tot de aici pe domnul profesor Codău, sper că nu mai este și altcineva să nu-l amintesc. Sigur, ca să avem și un tânăr care vine din urmă, un profesor de excepție cu care ne mândrim în orașul nostru, eu personal țin foarte mult la el, și Răzvan a îmbogățit mult tot ceea ce înseamnă literatura noastră ineoană, istoria locului, și sper să țină tot așa. Felicitări amândurora, felicitări tuturor celor care au făcut acest pas. Cea mai mare Înainte joacă un băiat, îi nu mai trebuie să ia douat. Înainte joacă deodată, îi nu mai trece niciodată. Îi nu voi trece vreodată. Hai, hai, ține până toată. Hai, hai, că din două mări. Hai, hai, să fiu dragă la picior. Îi ține toate din ăsta. Și cum fugeam după tren, am dat cu capul de un stâlp. 7 socre am văzut în loc de unul. Aici m-am enervat. Așa m-am enervat că i-am și zis, din partea mea poți să te culci cu toți bărbații după litoral. Ai înțeles? Am înțeles, te aud. I-a venit vocea dracului. Mă, dar aplaudați-mă că mor.